Andrei, un nou start, cum vezi viitorul campionat și mai ales perioada aceasta de acumulări care urmează? Bună ziua! Da, e clar că ne așteaptă un sezon dificil din orice punct de vedere, dar urmează o perioadă de pregătire, o perioadă importantă pentru noi, zic eu, adică pentru orice echipă de fotbal. Trebuie să ne adaptăm și să muncim în continuare și vor veni și rezultatele. Ai fost lăudat la finalul campionatului, de fapt chiar zilele trecute, nu la finalul campionatului, de către unul dintre cei mai importanți antrenori din România, Marius Șumudică. A zis că dacă ar fi să să antreneze în România, te-ar lua la orice echipă. Da, am văzut declarația și pe această cale vreau să-i mulțumesc dumnealui pentru declarațiile pe care le-a făcut și pot să spun că mă simt practic onorat pentru ceea ce am auzit și cred că asta este o ușiță, cum o portiță pentru mine mai departe. Cumva lumea din jur și-a schimbat și puțin părerea odată cu declarațiile dânsului. Îi mulțumesc foarte mult pe asta. Ai avut un sezon foarte reușit, mai ales în cea de-a doua parte. Ai reușit să-și înscrii. Ce așteptări ai pentru tine personal de la următorul sezon? Pentru mine personal, ca și așteptări, să fiu mai bun decât am fost sezonul trecut. Am aspirații, vă dați seama, dar cu multă muncă și multă ambiție sper să reușesc să am foarte multe realizări. Sebi, bună dimineața! S-a terminat vacanța, din nou la treabă, astăzi la Iași, dar de mâine la antrenamente la Botoșani. Bună dimineața, da. A fost o vacanță oarecum lungă, dar în același timp s-a terminat foarte repede. Ne bucurăm că ne-am adunat din nou, ne-am reîntâlnit și da, să înceapă treaba. O vacanță în care ai avut și un eveniment frumos, iată, faci un nou pas în viața ta personală. Cum a fost cererea în căsătorie? Nu mă așteptam, am avut mari emoții. Chiar mi-am planificat să nu fie foarte multă lume în jurul meu. Știam că o să am emoții, dar a ieșit totul bine. Chiar am prins momentul potrivit, a fost și ziua ei și a fost frumos, a fost drăguț. De mâine, spuneam, din nou la treabă, urmează și un cantonament. Ce așteptări aveți de la noul sezon? Da, așteptăm să plecăm. Vom pleca în Austria și va fi un cantonament dificil. Trebuie să ne pregătim, să fim foarte serioși și ca și așteptări să fie un sezon mai bun ca și cel trecut. Ai oferte atât din țară cât și din străinătate. Te gândești la o plecare de la FC Botoșani chiar din această vară? Da, mă gândesc să plec, este normal, dar nu știu exact de oferte. Încă am contract cu FC Botoșani și vom vedea după cantonament ce se va întâmpla. Să te mai întreb despre națională? Nu. Nu, vreau să le urez pe această cale baftă multă. Sper să fac rezultate bune, să câștige în Kosovo și că Elveția să scoată un rezultat pozitiv. Alex, s-a terminat vacanța, din nou la treabă. Cum vezi noul sezon? Nou promovate, multe, un campionat poate mai dificil decât anteriorul. Da, vă dați seama, ne așteaptă un campionat dificil, ca și anul trecut a fost la fel de greu. Ne gândim să începem o perioadă bună de acumulare, de pregătire în cantonament și să vedem ce achiziții vom face și rămâne de văzut. Un sezon nou și cu un staff tehnic nou, dar de fapt totodată l-ai mai prins. Așa că oarecum sunteți obișnuiți o parte dintre voi. Da, într-adevăr s-a schimbat și banca tehnică. Acum vom vedea ce va fi. Sperăm să fie un lucru bun, să obținem rezultatele așteptate și de conducere și de spectatori. Câteva zile până la tragerea țintarului, pe cine ți-ai dorit ca prim adversar? Sincer, chiar nu m-am gândit la ce echipă vom întâlni prima etapă, dar important e să fim pregătiți și 100% la ora jocului. Crezi că vă puteți întoarce în play-off în acest sezon? De ce nu? Dar foarte important e cum începem campionatul și să nu avem nici accidentări. Acum, marea problemă ar fi la noi, cum începem și să fim concentrați, că tot ce e posibil. George, un nou început de sezon, cum vezi premizele acestui campionat? Păi așteptăm cu toții acest început de sezon. Sper să o facem mult mai bine decât anul trecut și
și toți o să muncim și o să dovedim că noi suntem Botoșanul ăla vechi. Crezi că se poate ajunge în play-off în acest sezon? Eu așa sper. Și noul nostru antrenor o să ne ajute să ajungem acolo. Va fi o perioadă de acumulare, o perioadă destul de dificilă pentru fiecare fotbalist, cantonamentul din Austria. Da, e cea mai dificilă perioadă pentru un fotbalist, dar o să trecem cu bine peste asta. Narcis, un nou început de campionat, ce speranțe ai? Am speranțe ca să trag foarte tare cantonamentul ăsta și să ajung în primii 20 anul ăsta în echipa mea. Ai avut un început cu dreptul, toată presa națională a scris despre tine. Crezi că poți să ridici ștacheta la nivelul noului David? Eu zic că da, sper să trec peste el. Cât îți dorești să joci în sezonul următor și dacă crezi că vei fi printre preferații noului antrenor? Sper să joc cât mai mult, să vadă că am puterea asta de jucător nou, de tânăr, să am încredere în mine și tot va fi bine. Era minutul 90 în meciul cu Mioveniu și tu în continuare alergai ca și cum ar fi fost de-abia startul partidului. Da, am avut o adrenalină în mine de la început meciului. N-am avut niciodată așa adrenalină, nici la națională când jucam n-am avut adrenalina asta. Sper să ajungi și la Naționala Mare? Da, sper pe viitor să ajung la Naționala Mare.